Dacă ar fi să-l definez pe fratele meu în 3 cuvinte, ar fi foarte harnic, ambițios și amuzant. Dragostea pentru animale a pornit din copilărie. Eram de câțiva ani, 2-3 ani, am crescut cu bunicii. Bunicul meu era un crescător de animale ca în orice altă gospodărie, câteva vaci, un cal și tot timpul petreceam cu el. Da, eu mai mult o ajutam pe bunica, fratele meu fiind foarte pasionat de animale și era mai tot timpul cu bunicul meu. Pasiunea lui sunt caii. Țin minte, era bunicul acasă și dormeam cu mânzul. Visul meu fu ferma. S-au fost animale mai multe, să lucrez cu animale și într-o zi mama mi-a propus să mă scriu la medicină veterinară. Cea mai mare satisfacție a mea ca medic veterinar e când fac fată vaca. Ai dat viață la ceva, nu? M-a impresionat foarte mult când a terminat facultatea, deoarece toată familia moldovană a fost la festivitatea lui. Am fost foarte mândră de el. Având o părere atât de bună despre această companie și simțindu-se ca într-o familie, m-a făcut și pe mine să mă hotărăsc să vin în această familie, să zic așa. Am auzit că este un post vacant pe partea de economist și am venit la un interviu. Eu aici în companie mă simt ca și într-o familie și ca și acasă. Îi cunosc de o perioadă destul de lungă de timp. Pot să spun că m-au crescut. Aveam 18 ani când am venit la carmangerie și au trecut 10 ani și un pic. Și ce mi-a plăcut în companie și în familia domnului Moldovan, niciodată nu am avut sentimentul că vine șeful. Mă bucur că suntem într-o familie, atât eu cu fratele meu, cât și cei din familia Moldovan.